Iar ne-a făcut poftă Jul cu aceste legume absolut delicioase, iar eu vă fac poftă cu o înviorare de dimineață, uite așa, ca să ne energizăm și să plecăm fresh de acasă, să avem, iată, o zi minunată la muncă, să fim productivi. Ștefania Filip, antrenor personal și instructor de Kangoo Jumps, știe exact ce exerciții ne pun sângele în mișcare dimineața și ne povestește și nouă chiar acum. Bună, Ștefania! Bună, Dana, mă bucur să te revăd. Și eu mă bucur, am o mărturisire de făcut și știi că sunt foarte sinceră și deschisă și am să-ți spun, zău că nu mi-arde să fac înviorarea de dimineață, pentru că știi prea bine cum sunt zilele noastre nebune. Așa te trezești, te dai jos din pat și nu știi ce să faci mai întâi, da? Cafeaua ți-o faci mai întâi, asta știu sigur că ți-o faci mai întâi. Dai drumul la aparatul de cafea. Așa, da, ca să știi, să-ți aduc acest boost de energie despre care vorbim noi, dar de la cafea la exerciții e cale lungă. Chiar vreau să te întreb dacă tu ai acest obicei de a face înviorarea dimineața. Nu am timp, Ștefania, de cafea am timp, dar de înviorare îi dau skip, știi, îi dau, trec la următorul lucru. O lăsăm pe seară, dar seara... Da, dar seara nu mai e energie, adică uite așa, nu trece ziua. Așa este, cum să facem să ne schimbăm aceste obiceiuri proaste? De a ieși din acest cerc vicios, din păcate aud din ce în ce mai multe persoane că nu au energia necesară și atât pe parcursul dimineții cât și pe parcursul zilei. Își propun să facă mișcare, își propun să facă o înviorare, dar atunci când se trezesc dimineața, nivelul de energie este foarte scăzut. Cu toate că ar trebui, dacă tocmai te-ai trezit, să te simți energic, nu? Și apelează la cafea sau... Păi știi că se întâmplă să dormi, de exemplu, 8 ore, 9 ore, 10 ore, bine, cei norocoși, în niciun caz eu nu. Așa? Și să se trezească mai obosiți decât s-au culcat. Da, pentru că nu au un somn profund și acest lucru se resimte dimineața la trezire. Apropo de obiceiul de a face înviorarea, cum eram obișnuiți... Cafeaua în mână? Cum eram obișnuiți în școală sau în anumite tabere, când ne trezeau dimineața. Eu am avut parte de multe înviorări de-a lungul perioadei studenției și am rămas cu acest obicei. De asta acum am prezentat exercițiile și clientelor. Am făcut așa o schimbare puțin, da, de la antrenamentele noastre obișnuite. Multe persoane spun, dar eu nu pot să fac acele exerciții, sau se uită și vede că arăți într-un anume fel și zice, da, dar ție ți este ușor să faci. Că doar faci asta de atâția ani, nu? De atâția ani, dar mie mi-este greu. Și atunci am zis, bun, schimbăm tactica, facem exerciții simple, eficiente, așa cum îmi plac mie, lucrăm toate grupele, nu? Toate grupele articulațiile, încălzim articulațiile de sus până jos și grupele musculare. Uite, așa cum ne-ai adus tu acest program, ce se întâmplă aici? Ce faceți voi? La ce oră făceați aceste lucruri? Învierarea noastră era filmată după amiaza, pentru că așa am reușit să ne întâlnim toate fetele. Să vă sincronizați. Da, dar bineînțeles se poate face pe parcursul zilei, oricând. Recomandarea este să facem dimineața câteva exerciții, măcar câteva minute. Eu fac o oră. Așa, a spus ea cu un ton al vocii mai scăzut, așa, da. Practic, pregătim corpul pentru ziua ce urmează. Ca și în cazul antrenamentelor când facem încălzirea, că tot vorbeam de încălzire și de ce este important să facem încălzirea înainte de orice tip de antrenament, așa și cu corpul este nevoie să-l pregătim pentru activitățile de peste zi. Să aibă așa un timp de acomodare după ce îl dăm jos din pat și îl aruncăm într-o fugă continuă și serviciu. Așa este, adevărul e că după ce te trezești trebuie să stai un pic în pat, măcar 5 minute, acolo 10, după ce te-ai trezit, pentru că, știu eu, îți produce așa un șoc, îți produce un stres organismului și atunci se secretă cortizol și tu pleci stresat în ziua. Deci ai început ziua stresat. Stresat, exact, nu? Da, păi aceste exerciții cresc cantitatea de oxigen, face inima să pompeze mai mult sânge și automat cantitatea de nutrienți este mai mare în corp. Începem, uite, aici văd că faceți niște rotiri, da? Da, am început de sus până în jos. Să fac și eu că am nevoie. Înclinări înainte, înapoi, lateral, rotații, stânga-dreapta, complete. După care am trecut ochii deschiși. Aici vreau să precizez... Ca să nu amețim? Să nu amețim. Dacă cumva simțim amețeală și stări de vomă, este posibil, este un indiciu că avem nevoie de o detoxifiere a corpului. Cumva ne transmite semnale corpul și
e bine să acționăm. Deci nu are legătură cu urechea internă, cum s-ar crede. Și acest lucru, dar de obicei este dat de o toxicitate a corpului. Ceea ce mâncăm, ceea ce procesăm peste zi, toate emoțiile sau neprocesate, Rămân acolo, rămân acolo blocate. Nostru. Da, și ajutăm să deblocăm aceste emoții. Uite, văd că ai trecut la umeri acum după ce am făcut aceste rotiri și prea bine că nu sunt acolo multe. Câteva puncte sensibile, exact. Umerii, șoldurile, anumite articulații sunt destul de inactive și este bine dimineața să le punem în mișcare. Dacă avem o poziție statică, corpul devine din ce în ce mai rigid, vasele de sânge se îngustează și automat, în timp, efectele sunt mult mai dăunătoare. Da, și mai citeam eu, apropo de mușchii aceștia ai gâtului și, mă rog, ai spatelui, că dacă noi, de exemplu, stăm și facem aceleași lucruri în fiecare zi, riscăm ca acești mușchi să se scurteze în timp. Da, toți mușchii, nu doar toți mușchii, da. De asta, la finalul antrenamentului, facem stretching-ul pentru a lungi pentru care militezi tu de fiecare dată, nu? Și încălzirea și stretching-ul, da. Da, să știi că mulți oameni nu au răbdare să facă și încălzirea și trec direct la exerciții. Da, și la final pleacă mai repede, eu insist. Nu las pe nimeni să plece fără stretching. Aseară ne-am continuat stretching cu un vestiar, pentru că era nevoie să eliberăm sala și fetele chiar au început să râdă și au zis, bineînțeles, stretching-ul. Eu zis, e suficient spațiu, ne descurcăm aici, întindem toate... Deci n-au scăpat. Nu. Vreau să spun de lipsa timpului, că multe persoane se acuză lipsa timpului. E un motiv pentru care nu au parte de antrenamente, mișcare sau încălzire, înviorarea de dimineață. Doar că, automat, punând în mișcare articulațiile, mușchii, capacitatea noastră de atenție este mult mai mare, focusul nostru peste zi, modul în care reușim să îndeplinim toate sarcinile, este mult mai mare și atunci automat este bine să facem mișcare, să profităm de oxigenul care este în corp. Uite, aducem oxigen în corp și prin aceste exerciții. Am trecut la brațe acum, da? Brațele, da. Am lucrat activ, poți lucra 15 minute, spre exemplu, sunt mișcări de sus până jos, trecem prin mai multe grade. O luăm treptat. O luăm treptat și fetele deja se resimțeau. Chiar au spus că nu credeau că pot fi atât de eficiente fără greutăți. Deci îți simți mușchii lucrând, chiar dacă nu faci și poți face, exerciții cu greutăți, da? Poți căpăta o armonizare a corpului, un aspect fit, să zicem așa, cum toată lumea urmărește. Încălzim articulațiile, mâini, antebraț, braț, după care am coborât mai jos, am lucrat și la saltea, se poate face înviorarea atât în picioare cât și la saltea, depinde de preferințe. Nu la saltea, că adorm iar dacă fac la saltea, mai bine stau în picioare. Sunt destul de energice. Așa, mă împiedică, nu? Vroiam să spun, spre exemplu aici, talia, de cafea, că ai menționat acest obicei imediat când ne trezim. Recunosc că și eu aveam acest obicei înainte de a cunoaște efectele pe care le produce în corp. Adenozina și cofeina sunt concurenți. Adenozina este un neurotransmițător, un produs natural chimic care se găsește în toate celulele noastre. El se secretă dimineața, pe parcursul zilei, cumva să ne inducă pe noi în starea de somn, de calm, de relaxare, ce urmează spre noapte. Da. Și să putem avea acel somn profund. Cofeina ce face? Fix invers. Inhibă acest... Da, e adenozina. Da, și corpul iese dintr-o funcționare normală, și celulele se reactivează și automat, în timp, pot apărea anumite dereglări și nu este bine să bem dimineața cafeaua, pentru că tocmai de-abia atunci începe să se secrete adenozina. Nu ar avea rost să consumăm undeva în jurul orei 11 se recomandă, până în jurul orei 16. Am înțeles. O să țin cont data viitoare când îmi fac și anume cafeluța. Aici am văzut că ai trecut în partea de jos, ai trecut la mijloc, ai trecut la talie. Și cum spuneam, șoldurile sunt destul de inactive. Mai vreau să spun un aspect foarte important, deshidratarea. Ca o cauză destul de importantă pentru lipsa de energie în corp, atunci când nu avem suficiente lichide în corp, volumul sângelui scade și automat apar stări de amețeală, oboseală. Este important să ne hidratăm pe tot parcursul zilei. Riscăm să și îngroase, nu? Da. Și atunci, când simțim că nu avem energie,
În loc de cafea putem apela la apă. La apă, da. Putem Uite, pune... exercițiul acesta îl știu de când eram mic copil. Da, Și uite ce rezultate are. Am inclus și alergarea și înainte și înapoi, alergarea înapoi pentru echilibru, alergarea cu călcâiele la șezut, genunchii sus. Mersul piticului îl faci? Nu la încălzirea aceasta. Nu la încălzirea aceasta, dar este acolo pe listă, nu? Da, da. Acele mișcări pe care le făceam în copilărie. Nu aveam, când eram copii, nu aveam nevoie de alte ajutoare pentru a crește nivelul de energie, cafeaua sau... Și este foarte important și ceea ce consumăm, alimentația noastră, bogată în legume, fructe și a ne procura toate elementele necesare unei bune funcționări. Și o odihnă bună, asta, eu zic că asta pune pe roate un organism foarte obosit, pe lângă o nutriție corectă. Corect, da. De asta spuneam că dimineața avem tendința să zicem că dormim mai mult, să ne simțim odihniți și cu toate că dormim poate o oră, două în plus, ne simțim mult mai obosiți. Așa este. Zi-mi așa un truc foarte pe scurt. Atunci când nu avem chef de aceste exerciții de dimineață, foarte drăguțe de altfel. Eu nu zic nu, că e un program foarte bine pus la punct. Mulțumesc, Dana! Dar zi-mi așa, ce să-mi spun eu mie ca să intru în formă? Hai, Dana, că poți. Vrei să ai o zi bună și vrei să treci peste toate provocările? Hai să facem niște exerciții. Iar dacă avem și copii, să integrăm și pe ei în această activitate, cred că devine mult mai distractiv, nu? Tu așa faci cu fetița ta, da? Clar, știi foarte bine rutina noastră și felul în care ne desfășurăm activitățile peste zi, dar ne ajută foarte mult. Tocmai ce vorbeați înainte de ticuri și cum ar trebui să introducem copiii în activități, să le consumăm energia și poate unii copii care sunt puțin mai agresivi, este nevoie să fie incluși în anumite activități. Uite, îi dăm pe mâna ta. Da, cu drag. Ștefania, îți mulțumesc tare mult pentru această discuție. Îți mulțumesc că ai venit ca de fiecare dată cu exerciții frumoase și data viitoare când vrem să ne bem cafeluța o să ne gândim la tine și la sfaturile tale. Ora 10-11. Cam așa, te sunăm. Îți mulțumim și te așteptăm cu drag. Mulțumesc, și data viitoare. Cu drag. Dragilor, dăm legătură.